ceea ce vreau să spun acestor oameni care vor să dea această lege obligatorie, că până la urmă și pe ei va atinge și va atinge pe toată lumea, nu doar pe copii, că până acum erau vizați doar copii, acum ne vizează pe toți. În momentul în care faci un act medical, trebuie să informezi pacientul despre reacțiile adverse ale acestuia. Ori în cazul de față, reacțiile adverse nu sunt cunoscute. Reacțiile adverse se vor afla, poate acum, poate peste ani, peste 10 de ani. De exemplu, toți am fumat, omenirea a fumat până în 1950, liniștită, chiar sub recomandare medicală. Erau doctori care fumați Camel, fumați Marlboro. Efectele, legătura dintre fumat și cancerul de plămâni s-a descoperit după mii de ani. Nu te îmbolnăvești de la prima țigară. Nu faci cancer pulmonar. La fel cum nu faci ciroză hepatică de la primul pahar băut. Trebuie să tragi serios, butoaie întregi până când ajungi